putea să mai vină o furtună, poate n-ar fi rău să culegi cam tot ce-i copt. Păi da, dacă ăsta vers aici, prea vers. Ce fain arată. Ce-mi plac. Ce încântată sunt. Duc să-mi golesc șorțul. Salutare, oameni dragi! Ați văzut video cu furtuna care a fost la noi sâmbătă după masa. Acum am venit și ne-am pus să strângem roadele din grădină, pentru că nu-i sigur că nu va mai veni încă o furtună. Nu vrem să le prindă din nou pe cum îi zice la ăsta? Pe tufă. Pe lujer. Pe lujer, pe tufă. Și să cadă pe jos, să se zdrobească, să cine știe ce mai poate apuca. Așa că ne-am pus să-i strângem. Nu o să fie foarte mulți, dar poate că vom face ceva suc de roșii sau ceva roșii fierte din astea pentru iarnă. Mie îmi place să le dau așa în patru și doar să îi dau prin blender, așa cu coajă, cu semințe, cu tot, și le folosesc la paste. Nouă ne place foarte mult așa. Anul trecut numai așa am făcut și nu a apucat iarna. Iarna n-am mâncat suc de la noi, că le-am consumat toate înainte să ajungă iarna. Într-adevăr că anul trecut nici n-am avut la noi în grădină. Am cumpărat roșiile și nu au fost chiar așa multe. Și atunci nici nu ne-au ajuns foarte mult. Încă nu scoapte bine, dar o să le mai las câteva zile și în casă și o să se mai înroșească și acolo un pic. Cam verde ăla. L-am luat cam verde. Place soiul ăsta, e interesant. Așa ca o pară. Zicea cineva că sunt mai productive semințele alea cumpărate. Ce părere ai? Nu mă înșel, da? Adică nu mă îndoiesc. Dar știi ce bine e când nu mai trebuie să umbli să le cumperi și să mai dai bani, că ai semințele tale. Hai să-ți arăt aici o problemă. De ce se întâmplă treaba asta? De ce frumos. Lipsă de calciu. Amutul pentru orice zici lipsă de calciu. După spusele unora. Da, da. Ca și cum l-ar mânca ceva de la interior. Poate l-a mușcat viespea și a intrat Vierme acolo. ceva. Da. Nu știu ce-i. Am mai găsit câteva așa. Asta s-a zdrobit pe pământ, a fost culcată. Am observat-o ieri.
În cealaltă parte inima de bou. S-a făcut un pic, nu foarte mult, dar totul e ceva. Pe care mai trebuie să se coacă un pic. Nu, Daniel? Probabil. E cam E verde aia. să o mai face în casă. Să adună câteva. Uite, aici mi s-a rupt o roșie și am pus-o aici. Destul de îmi place. Vom vedea. Ce anul ăsta s-o merita să pui roșii? S-o merita, da. Nu știu din ce cauză nu le-o mai mănat. Vrei să spui că mulcirea asta cu fân ce am făcut-o noi le-a Nu știu, ajutat? asta zic, că nu-mi dau seama dacă le-a ajutat asta sau altceva. Ăsta s-o rup de aici, tot scot. Uite, soiul ăsta, nu știu ce soi, e așa maroniu cumva. Roșu cu maro, verde, nu mai știu ce soi, știu că burger, ceva, nu mai știu exact. Dar nu pot să zic că e bun la gust, e gustoasă, tare, e aromată, dar parcă nu-i sănătoasă. Și multe îs așa. Uite, vezi, albe. Cum zici tu că au lipsă de calciu, deși eu zic că le-o bătut soarele bine. Na. Uite-te, din roșie iese o tulpină din asta. Cum, Doamne? Nu-mi plac astea. Prea greu. Dragilor, ăsta e video de astăzi. Sperăm că v-a plăcut și acest video. Vă rog, spuneți-ne dacă v-ați pus roșii în grădină la voi, cum merge treaba, sunteți mulțumiți de recolta de anul ăsta. Dacă nu, scrieți-ne. Dacă da, scrieți-ne iară, pentru că ne place să vedem și părerea altora, să vedem și experiențele altora.